Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom face previziunile pentru ziua de mâine. Exact așa. Da, noi vom fi pe o vibrație 24, dar mă interesează mai puțin acest aspect. Ideea este că voi face așa un mix sumar al predispozițiilor pentru potențialul cel mai apropiat de mentalul colectiv din acest moment prezent. De aici vă rog tare mult să luați lucrurile cu care rezonați voi. Ce vi se aplică, ce vi se mulează pe situațiile de viață curente. Ce nu, să lăsați deoparte. De asemenea, înainte de toate, mulțumesc tuturor celor care mă vizitează în mod recurent, parte din comunitate, pentru tot. Iar dacă ești aici pentru prima dată și abia acum ne întâlnim, îți urez bine ai venit. Dacă rezonezi cu mesajele, te voi ruga să te abonezi și să apreciezi acest clip. Abonarea și like-urile voastre ajută acest conținut să existe și mâine. Eu transmit zilnic informații cu tâlc. Unele sunt spuse direct, altele sunt lăsate așa printre rânduri pentru cei care, sigur că da, au deschis aceste canale ale percepției pe o vibrație mai înaltă, să spunem. Asta nu înseamnă că informația pe care o transmit nu poate fi percepută de la orice nivel. Fiecare om, în funcție de experiența de viață, va înțelege altceva. Ideea de bază este una și aceeași. Toți vrem să fim bine. Și asta vă doresc și eu vouă în fiecare zi. Să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți ca de fiecare dată. Vom face astăzi această emisiune cu două variante de răspuns și vă voi lăsa să alegeți dintre aceste două seturi de tarot. Le-am ales pe ambele pe cerc, pe curbe, să spun așa, pentru că așa este și natura. În natură nu avem colțuri. Și pentru că sunt câțiva oameni care mi-au scris în privat și m-au rugat să vorbesc despre anumite subiecte care sunt acum de actualitate în lume, voi spune câte ceva, atât cât pot. Pe vremuri am mai transmis informații și algoritmului nu i-au plăcut. Drept urmare, canalul meu a scăzut ca vizibilitate, nu pentru că amestec eu cărțile în timp ce vorbesc. Din întâmplare, am văzut un alt creator de conținut, irelevant cine, făcea același lucru. Când informațiile au o acuratețe anume, ești cenzurat. Și sigur că există în lume, în acest moment, un fel de cenzură la nivel subtil și la nivel frontal, așa aici, în plan terestru. Pentru ca voi să înțelegeți, am găsit astăzi acest creion decolorat al fetiței mele, care are două culori. El este același creion. Să spunem că aici sunt două centre de putere sau, nu știu, două naționalități, irelevant. Sunt două lucruri diferite. Care este concluzia în acest exemplu, care nu putea fi mai concludent de atât? Concluzia este că ambele fac parte din același sistem și că cineva a construit acest creion și cineva știe că acest creion are două culori diferite. Și cu toate astea, așa a fost acest creion făcut. Un exemplu, dar care are în el adevăr. Indiferent că ești în stânga sau în dreapta, tu ești pe acest pământ. Indiferent că ții cu echipa de fotbal X, cu echipa de fotbal Y, cineva a inventat fotbalul și cu un scop, cu un sens, pentru că altfel nu-mi explic de ce ar fi jocul numărul 1 din lume sau jocul în care se investește cei mai mulți bani. Mai ales întrucât stadioanele au și ele o formă, o acustică, deci emit niște frecvențe. Ați văzut când suporterii, galeriile își încurajează preferații, ce sunet se creează acolo, ce atmosferă,
cum ar spune un comentator de știri sportive. Da, exact așa. Deci, de aceea se investește într-o anume direcție, pentru frecvențe. Și nu numai. Asta se întâmplă și în industria cinematografiei și așa mai departe. Da, vom ajunge și la digitalizare când vine vorba despre bani. Din studiile și cercetarea mea, cred că se va întâmpla începând cu anul ce urmează. Nu la noi în Europa, dar anul următor cred că va da startul acestui lucru care pare în acest moment inevitabil. Dincolo de lucrurile astea, cred că totul în lume în acest moment este un joc și sigur că sunt niște reguli după care se joacă acest joc și cred că totul este de fapt o schemă bine știută. Și vă dau exemplu acest creion. Sper că ați înțeles ceva de aici. Dacă cineva are dubii, îmi poate scrie în conversații, în comentarii și așa mai departe. Este o zi pentru liniște. O zi însă prin care, din cauza unor lucruri care vă pot zgudui, pot apărea niște interferențe, ca de fiecare dată, pentru că viața este cu de toate, mai ales în zona financiară sau la nivel de stimă de sine, s-ar putea să existe tendința de a cădea fiecare dintre noi în funcție de cine se lasă declanșat în ceea ce facem în mod recurent, în dependență. Această zi are acest potențial de a ne aduce liniște deplină, dar ne poate și stârni să scoată bestia din noi. Am spus deja că ne pregătim de luna august. Luna august va fi plină de diverse provocări, dar întotdeauna quadraturile în astrologie se pot depăși cu eleganță, în timp ce opozițiile te pot ajuta să te transformi. Din punctul meu de vedere, nu există lună proastă, nu există tranzit prost, nu există zi proastă. Există zi încărcată, există energie densă, joasă, care este cumulată din anumite cauze exterioare sau interioare și noi contribuim la energia joasă din câmpul colectiv, din mentalul colectiv. Să vedem cum vă este ziua așadar. Potențialul este de liniște, potențialul este să faceți lucruri bune, potențialul este să depășiți etapa de bârfă, să nu vă lăsați implicați în discuții, să nu vă lăsați declanșați de oameni care nu știu despre ce vorbesc, să nu vă lăsați declanșați de ignoranță, să nu vă lăsați declanșați de instinctul primar. Acesta este potențialul. Vedem noi ce iese. Numărul 1 și numărul 2. Să vedem ce ne spune oracolul. Luna plină în Săgetător. Să fim înțelepți. Liniștea o puteți atinge astăzi prin înțelepciune. Chestiuni legale care se pot declanșa, vești, informații, știri pe care le puteți auzi, care țin de taxe, impozite, chestiuni legale, de treburi religioase, de credințele proprii sau de străinătate. Toate aceste lucruri pot fi aici în dezbatere sau în atenția voastră sau poate fi o finalizare a unei etape din viețile voastre. Și berbecul, un început. Iar aici avem Jupiter și Marte, am făcut filmare la momentul respectiv. Când Marte îl întâlnește pe Jupiter este viteză, superviteză, accelerare. Începe ceva, poate începe ceva. Sau atenție că ceva din ceea ce puteți auzi sau din ceea ce faceți vă poate scăpa ușor de sub control. Rațiunea va fi foarte importantă în aceste zile. Să ai grijă de emoțiile tale, exact cum am spus, pentru că asta se caută o reacție din partea noastră sau din partea ta, drag ascultătorule. Și să vezi imaginea de ansamblu.
Dacă cineva are o problemă cu tine astăzi, omul respectiv vorbește din propria experiență. Asta nu înseamnă că este vorba despre tine, ci despre el sau ea. Să vedem. Poate aveți legătură cu vreun săgetător sau cu vreun berbec. La nivel medical, atenție la bazin, atenție la spate, la nervul sciatic, atenție la migrene, la cap, la dureri de dinți. Atenție la cap. Sistem nervos. Roata destinului. 9 de monede. 8 de cupe. 6 de bâte. Foarte frumoșică ziua. Uite, mă uit în primul rând așa la nivel general. Orice apare astăzi în viața ta, este bine să lași să treacă pe lângă tine. Ce e val, cavalul trece. Exact așa. Roata destinului aici vine cu șanse la nivel material sau cu acea certitudine că ceva bun se întâmplă pentru tine în planul fizic, chiar dacă în primă fază s-ar putea să nu pară, s-ar putea să ai parte de o prejudecată a cuiva, de niște mici impedimente. Până la urmă vei reuși să traversezi această zi cu bine. Vei fi mulțumit. Poate nu se întâmplă nimic fascinant astăzi, poate este doar liniște sau poate îți ies lucrurile așa cum te așteptai, deși există aici o mică zguduială care poate viza banii partenerului, resursele împărtășite, veniturile tale pasive, dacă le ai, niște taxe, impozite, facturi, datorii, vreun partaj, vreo separare. Este transformare. Orice nu ți-ar merge bine astăzi, se transformă. Vei încheia și ziua cu bine, sau cel puțin acesta este potențialul, nu o garanție și că se va întâmpla așa. În ceea ce privește relațiile de iubire, este o zi în care fiecare trebuie să-și vadă de curtea proprie și de propriile sale sentimente. Dacă sunteți într-un cuplu, aici poate fi vorba despre o deplasare, despre o revedere, despre un aspect care se petrece în afara casei voastre, care vă nemulțumește în primă fază, despre așteptarea unor bani sau despre o achiziție, niște lucruri. Voi doi ca și cupluri vorbiți despre ceva care nu țin de cuplul vostru, ci de exteriorul casei voastre, planuri pe care le aveți de făcut, planuri pe care le aveți acum în desfășurare sau idei pe care le împărtășiți unul cu celălalt, unde s-ar putea să existe o mică interferență, să nu fiți chiar pe aceeași lungime de undă. Fie veți ajunge la un consens, fie pentru moment este mai bine să lăsați lucrurile în această etapă pentru că se vor desfășura ele organic ulterior. Ce este bun și potrivit să se întâmplă negreșit. Pentru cei care sunteți singuri, spre exemplu, aici este de depășit o traumă și o plecare sau o convingere. Este bine să lăsați în urmă un bagaj emoțional din trecut, să faceți pace cu trecutul sau să iertați pe cineva, să lăsați ceva vechi să plece și voi vă știți mai bine viețile, pentru că asta vă garantează faptul că puteți cunoaște pe cineva în permanență. Noi avem șanse și ocazii. Aici vedeți un regret, un necaz, o durere, indiferent de ce înseamnă plecarea unui om din viața voastră sau această durere vă împiedică în acest moment, această senzație, această vibrație, să întâlniți pe cineva și puteți să vă dați seama despre ce este vorba pentru că puteți fi bine și puteți intra într-o relație frumoasă. Pentru cei care sunteți în acea etapă de separare, și aici vorbim separare de puțin timp, pentru că dacă este o separare de ani de zile, deja lucrurile sunt cam clare. Pluton vărsător acolo, să știți că transformă foarte multe lucruri, mai ales pentru cei care aveți vărsătorul în casa 7-a, dar nu numai. Aici este vorba despre faptul că unii dintre voi sunteți foarte bine așa și este mai bine că s-a întâmplat așa și veți vedea aceste efecte în curând, iar pentru alții energia aici spune nu te îngrijora dacă tu sau persoana de care te-ai despărțit vă refaceți, ajunge să fiți bine voi, individual, cu sufletul vostru, atunci puteți să vă regăsiți la o răscruce de drumuri. O lecție importantă a detașării, a
eliberării de dependențe. Depind de tine, depinzi de mine, codependență. Importantă lecție. În zona planului financiar aveți o supărare, poate unii dintre voi, sau vreți să faceți ceva care nu se întâmplă și energia vă spune că veți obține niște lucruri, veți obține ceva, veți avea o soluție, să nu picați în stări de depresie sau de anxietate, de nerăbdare, pentru că nu veți rezolva așa lucrurile, ci mai degrabă prin a vedea contextul mai larg, prin a fi un pic mai înțelepți, pentru că nu rămâneți nici pe drumuri, pentru că lucrurile, uite că se așează și pentru voi. În zona planului medical am spus deja, uite, despre Jupiter, roata destinului este arcana lui Jupiter, 9 de monede este cartea Fecioarei și Fecioara vorbește despre sănătate, ceva s-ar putea să vă supere, însă simptomele fie sunt ușoare, fie veți reuși repede să reparați. Sigur că da, nu magic așa, ci intervenind voi. Pot fi provocări cu dantura sau atenție la alimentele care vă produc inflamație în corp, atenție la gastrită, atenție la reflux, atenție la câte diagnostice se pot pune. Atenție, problema se poate rezolva holistic, găsită cauza emoțională. Cum puteți rezolva lucrurile? Cu minte limpede. Aceasta este o arcană a vărsătorului. Regele de spade este disciplinat, calculat și realist, neimplicat emoțional în probleme. Asta înseamnă că aveți o capacitate să gândiți limpede astăzi și să vedeți lucrurile cu foarte multă claritate. Justiția, pot fi aici discursuri care acum capătă sens, pot fi aici divorțuri care se încheie, pot fi aici remedieri de situații foarte complexe la care înainte nu vedeați o soluție, ceva ce vă surprinde și vă surprinde într-un mod plăcut, poate fi o liniște sufletească, poate fi o soluție, așa cum am spus, pe care ați primit-o. Ideea este să nu picați în această stare de anxietate și în acest blocaj, pentru că, uite, veți găsi o cale. Această zi vă aduce preponderent liniște, cu mici opriri, cu mici urcușuri și coborâșuri. Nu este nimic ieșit din comun. Pentru cei care vă simțiți vulnerabili, încercați să vă dați seama sau să înțelegeți un aspect foarte important despre viața aceasta. Cât credem că putem, atât ni se întâmplă, nimeni nu ne salvează, cel mult oamenii ne ajută, dar tot decizia noastră este să ieșim din provocările pe care le avem. Vă poate ajuta cineva aici și în aspecte legale și în aspecte contractuale, vi se poate îndeplini o dorință. 6 este un număr de echilibru și la nivel de familie și la nivel financiar, unde lucrurile se pot debloca, unde s-ar putea să mai aveți puțin de așteptat, dar soluțiile există și nu vor întârzia să apară. În plan financiar, bani care apar, niște încasări. Vedeți, bani sau soluții la nivel financiar de acolo de unde nu vă așteptați. Vă intră niște bani de care ați uitat, pur și simplu. Și ziua are continuitate, ce interesant. Avem Capricornul și numărul 26, numărul acesta 8. Și pe 8 noi avem situații tensionate pentru că lucrurile se transformă. Lucrurile acum se transformă. Nu veți rămâne în această etapă în care sunteți acum. Se vor transforma și sigur că vor tinde să meargă către mai bine. Capricornul îl va întâlni din nou pe Pluton pe 2 septembrie. Am avut luna plină în Capricorn. Pe 26 intră Mercur în Fecioară și asta înseamnă că veți putea afla niște vești mai spre sfârșitul săptămânii, așa care vă ajută să aveți claritate, să înțelegeți, să rezolvați ceea ce vă apasă acum. Ca semne astrologice sunt Fecioara, v-am spus Săgetătorul,
importante aici: Vărsătorul, Peștii, Leul este predominant, Berbecul, din nou avem Săgetătorul și Gemenii. Cam acestea ar fi implicate și nu neapărat că aveți legătură cu ele, ci pot fi semnele în care în acest moment avem tranzite. Talismanele. Uite, starea de anxietate, ceva unde sunteți nerăbdători, unde simțiți că v-ați blocat, un drum, sunteți nerăbdători să rezolvați ceva și pare că situația este încurcată, dar uite că veți rezolva. Este un dosar, este o audiență, este o programare la medic, fiecare după context, dar veți rezolva. Trebuie să vă liniștiți, să luați lucrurile mai ușor. Asta spune acest ursuleț, pe lângă faptul că sunteți foarte puternici. Și veți rezolva, precum frunza în vânt. Trebuie lăsată energia să curgă. Aici avem un castel, o instituție, credința voastră. Uite, v-ați pierdut încrederea. De îndată ce reveniți la o energie mai optimistă, așa, lucrurile se schimbă. Avem aici floarea de lotus. Să vedem partea bună a lucrurilor în permanență. Cu animalele de companie, să aveți grijă în această perioadă. Poate le este cald, poate au nevoie de voi. Animalele de companie vă ajută sau vorbim aici despre faptul că vă poate ajuta cineva care întrunește aceste calități, este puternic, loial și înțelept, să descurcați o provocare, o situație și veți afla în curând. Aici poate fi vorba despre o amintire sau despre un talent pe care îl descoperiți, despre o întâlnire pe care doriți să o țineți minte, despre un eveniment mare la care puteți merge, puteți participa și lucrurile sunt ok. K, mai bine și de la vitamina K, care ne ajută, s-ar putea acolo să fie nevoie. Uite, mă gândesc de complex de minerale, de B12, mai ales pentru cei care poate nu consumați proteine animale. Le puteți suplimenta ușor cu murături sau să cercetați voi. Altfel, confirmarea este că această zi vă aduce liniște, ba mai mult decât atât, cu cât veți fi mai liniștiți și mai deschiși să primiți lucrurile bune pe care le puteți manifesta, cu atât mai bine se vor întâmpla lucrurile pentru voi. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi maxim de liniștită și să vă împlinească. Să ne reauzim cu bine, merg către următorul grup. Cei care ați ales pachetul acesta verde cu Trinitatea, să vedem ce vă spune vouă ziua și energia. Avem ca și la celălalt grup Săgetătorul, doar că mesajul pentru voi este să fiți recunoscători, să faceți un exercițiu pentru recunoștință. Nu am X lucru, dar bine că sunt sănătos. Nu pot să merg în Maldive, bine că pot să merg până lângă casă sau mai știu eu cum. Este foarte important pentru că această energie a recunoștinței va aduce la schimb lucruri bune și alinierea la o frecvență mai înaltă, de unde s-ar putea totuși să reușiți lucrurile pe care le gândiți. Și ce frumos! Racul și relaxarea. Luna nouă în rac. Racul este semnul emoțiilor și într-o vibrație, să spunem, mai joasă, el manifestă multă timiditate, dar poate și ușoară manipulare. Să încercați să nu vă lăsați manipulați de această societate care ne clasează și ne cataloghează după un sistem de valori care este depășit sau inexistent. Să vă întoarceți la valorile voastre de cândva și la emoție, la lucrurile tradiționale care
v-au format sau la lucrurile care țin cu adevărat de suflet, de tradiție de casă și să fiți recunoscători pentru asta, pentru că, uite, poate nu puteți merge într-un concediu acum, dar să vă bucurați că aveți o casă sau să vă bucurați că sunteți cu familia sau să vă bucurați de faptul că sunteți, pur și simplu, și veți genera lucruri extraordinar de bune. Pot fi chestiuni legate de proprietăți de casă de părinți, pot fi chestiuni care țin de relocare înapoi acasă sau dintr-o țară într-alta, chestiuni legale care să implice succesiuni, să împărțiți niște bunuri, o mutare de acasă a copiilor pentru că pleacă la studii în afara țării, pot fi și aceste lucruri, sau întoarcerea la o meserie pe care ați avut-o cândva, descoperirea unui talent pentru că Jupiter se ocupă și de asta, treburi foarte profunde, dar și simple și să nu fiți timizi. Nebunul, uite, să nu fiți timizi. Asul de monede. Avem și pajul de cupe. Și avem spânzuratul. Vă este teamă să faceți un pas înainte sau voi nu aveți încredere că puteți reuși. Într-o oarecare măsură, la nivel general, așa, uite, voi nu îndrăzniți să credeți că puteți avea mai mult, că puteți face mai bine, că vă puteți dezvolta și mai mult decât ați făcut-o deja. Poate sunt niște blocaje aici pe imobile sau ceva ce ține de locuință, de casă, de familie, dar care cu siguranță și în mod evident se pot soluționa și nu este departe de voi acel moment. Spânzuratul spune dacă lucrurile nu-ți merg acum așa, vezi că s-ar putea emoția ta să genereze blocajul acesta. Schimbă-ți puțin perspectiva sau modalitatea în care vezi lucrurile. Săgetătorul spune s-ar putea să tragi prea repede o concluzie sau să nu cercetezi, să-ți scape din vedere niște detalii, să fie nevoie să te concentrezi un pic mai mult pe ceea ce îți dorești, pentru că generezi emoție care face un pas înapoi. De-aia nu reușești ceva anume. Când vorbim despre relații, aici tare mi-ar plăcea să întâlnesc pe cineva, dar prin credința proprie, dacă sunteți singuri, vă blocați această întâlnire. Ea este posibilă și se poate manifesta pentru unii aproape pe loc. Încercați să vedeți de ce sunteți timizi sau poate de ce v-ați închis, de ce v-ați pierdut încrederea, de ce nu credeți că puteți fi fericiți. Pe de altă parte, aici este vorba despre o protecție pe care unii dintre voi o aveți pentru că sunteți prea sensibili, prea emotivi și sunteți singuri acum pentru a fi protejați. Și nu vă blochează o terță persoană, ci sufletul vostru vă ajută să vă construiți mai puternici pentru ca ulterior să puteți face față, cu ghilimelele de rigoare, unei emoții mai puternice de atât. Cei care sunteți într-o relație deja, vreți să parcurgeți niște pași, niște etape și din punctul vostru de vedere situația nu este în conformitate cu așteptările sau cu viziunea voastră. Poate pentru unii dintre voi să fie vorba despre copiii voștri care vor să facă ceva sau au niște blocaje poate la nivel financiar și voi ați vrea să interveniți, vă rugați mult pentru ei, sunteți concentrați așa foarte puternic pe o cauză anume și acea cauză s-ar putea să nu se manifeste pentru că vedeți voi problema dintr-un unghi care nu vă permite să aveți imaginea de ansamblu. Mutați-vă puțin locul la propriu. Dacă, nu știu, nu vă vin idei când sunteți acasă, încercați să ieșiți la o plimbare sau să vă schimbați locul la masă când stați, pe cât se poate de adevărat. Apoi, este vorba aici despre niște lucruri pe care vreți să le faceți, vă încântă foarte tare sufletul, dar s-ar putea ca unul dintre voi să fie foarte realist, în timp ce celălalt este mai emotiv. Și aici există un blocaj. Dacă vreți să cumpărați o casă, să faceți niște lucruri care implică familia, părinții, viața de familie, copiii, relația voastră de cuplu, pentru că unul dintre voi nu crede cu tărie în asta. Are o teamă, este o teamă și dacă nu este a voastră, este a partenerului și provine din trecutul sau din familia sa.
dacă vă dați seama de acest lucru, spre exemplu, nu știu, soțul, soția nu vrea să cumpere o casă pentru că se teme că rămâne fără bani mâine. Probabil este modelul parental acolo sau al formatorilor care au influențat partenerul vostru de viață și atunci, dându-vă seama de asta, puteți jongla cu energia, pentru că până la urmă voi lucrați pentru banii voștri, voi sunteți cei care puteți manifesta lucruri noi, nu trăiți viața părinților voștri sau a strămoșilor voștri și asta înseamnă închidere de karmă. Pentru cei care v-ați despărțit recent, aici este vorba despre o potențială revenire, care se pare că este posibilă, dar încă nu. Și știu, va suna amuzant, cumva amândoi vă doriți acest lucru, dar s-ar putea, sau cel puțin poate pentru unii dintre voi. Există sentimente, dar nu este posibil. Este ceva aici care blochează întâlnirea voastră sau împăcarea voastră. Vă iubiți, v-ați vrea, dar nu se poate și nu se poate pentru că fie unul dintre voi este într-o altă relație, fie trebuie să mai creșteți, să vă apreciați mai mult. Această temă a curcubeului în acest set de tarot mă face să văd lucrurile foarte optimist și vă pot spune atât. În zona relațiilor aveți parte de oameni buni sau puteți avea parte de oameni mai buni decât cei pe care îi aveți deja. Să nu vă pierdeți încrederea. Se repetă tema pajului de cupe, foarte interesant. Poate fi vorba despre copii, despre o sarcină, despre cei care încearcă să aibă un copil și din diverse motive acest proces este îngreunat de anumiți factori, este tot o chestie strămoșească și este o cauză emoțională acolo. Este un început, vă vine o idee, sunt niște vorbe frumoase, este o atmosferă frumoasă în casă de liniște. Ia uite steaua. Aveți totuși parte de soluții și de ghidare, moartea, transformarea. Se schimbă ceva în bine pentru voi, pentru toți cei care se simt blocați acum și se deschid larg porțile către destinația sau către lucrurile la care visați. Energia aici vorbește și despre străinătate, dar și despre comunicare. Acest blocaj se anulează. De îndată ce intrați în rezonanță cu lucrul pe care vi-l doriți, cu omul pe care vi-l doriți sau cu omul cu care doriți să stați de vorbă sau cu chestiunea pe care o aveți de rezolvat. Schimbați-vă puțin această teamă sau modul prin care vedeți situația. Ceva aici nu funcționează. Încercați să vedeți un pic diferit lucrurile pentru că veți avea o zi tare bună. Sigur că de la zi la zi la zi noi ne facem destinul. Totul se aranjează și de la această zi se pornește pe o direcție nouă, o nouă traiectorie. Poate fi moștenire aici, poate fi un noroc. Aici voi sunteți norocoși la acest grup. La nivel financiar, este o șansă, este un nou loc de muncă, vă doriți foarte mult ceva, se pare că este blocat în acest moment, dar veți vedea că trebuie să se schimbe ceva, nu știu exact ce, fie voi vă doriți o anume direcție, un anume angajator și da, vi se spune ok, tu poți activa în acest domeniu, însă nu e angajatorul potrivit pentru tine. Mai caută puțin pentru că, uite, ți se îndeplinește, uite, ți se concretizează lucrurile astea. Puteți discuta și despre niște treburi financiare, despre niște planuri la nivel financiar pe care le aveți, despre o achiziție de casă. Vă puteți schimba locul de muncă, dar și domiciliul, casa. Trebuie doar schimbat ceva. Deci acest spânzurat este o arcană tare mistică. La nivel financiar, toxic work environment. Vedeți, s-ar putea să vă duceți voi cu gândul către ceva, dar voi să puteți mai bine sau mai mult de atât și pentru că nu știți altceva, nu știți ce se mai poate face în acest secol nebun. Mai este și secolul 21, arcana lumea, să ne amintim ce am spus ieri, că se schimbă jocul, programul ăsta în care trăim, joburile pe care le avem acum, în 10 ani s-ar putea să nu mai fie fix la fel. Deci ceva trebuie să se schimbe, fie locul de muncă este chiar toxic și trebuie să
schimbați complet ceva, voi să stați liniștiți acolo într-un mediu care este toxic pentru că depindeți de partea financiară. Să știți că vă puteți găsi un alt loc de muncă. Și uite aici criptomonede. Poate fi vorba despre faptul că între cele două locuri de muncă, dacă vreți să le schimbați, există o posibilitate să faceți niște bani pe mediul online, fie această perioadă financiară trebuie bine analizată, această perioadă în care lucrurile se schimbă. Fie trebuie să aveți grijă în ce investiți. Ce vă ajută? Norocul. Am spus că se sparge un ghinion, uite 31, vedeți aici, arcana moartea vă ajută să vă transformați, mai ales la nivel financiar, dar nu numai la nivel financiar, cât și viața. Să ajungeți acolo unde trebuie, lângă omul potrivit, la locul potrivit. Și avem din nou semnul Capricornului, ca și la celălalt grup, doar că sub alt arhetip, sub alte indicații. Norocul. Ai norocul, dacă te organizezi mai bine, să beneficiezi de lucrurile pe care ți le dorești. Și aici avem, ca și la celălalt grup, avem un 10, avem un 8, productivitate și ritual. Productivitatea, viața ta bună, vine dintr-o rutină foarte bună și din autodisciplină. Autodisciplinează-ți mintea și emoțiile, ceea ce pui tu în sufletul tău. Racul și leul, emoțiile și inima. Ce simți tu, să știi că ți se întâmplă, dar dacă ești pesimist și spui lucruri, n-am noroc, etc., așa ți se va întâmpla. Vei avea aici parte. Acesta este potențialul, nu și garanția că se întâmplă. Potențialul este să ai parte de noroc și să se schimbe ceva în bine în viața ta, dacă tu te adaptezi repede acum, în zilele ce vor urma, la ceva, la un nou curent. Lucrurile tind să se îmbunătățească și să ai parte de liniște, mai ales în casă. Talismanele. Uite, îți trebuie determinare și voință. Avem aici un elan, curaj să prinzi elan. Un microscop, să vezi problema diferit. Sau poate știi care este problema aici, prea analizezi lucrurile și ar trebui să acționezi în loc să stai să analizezi, să întorci problema așa pe toate părțile. Relația cu copilul aici este foarte importantă, dacă ai, sau cu copilul interior, cu ce crezi tu, credințele tale. În zona relațiilor de iubire se liniștesc lucrurile. Vei fi mai liniștit, indiferent de situația prin care treci acum. O sărbătoare la care poți merge. Atenție la provocări cu dantura. Aici este semnarea unui act important, uite, pentru casă, dacă asta îți dorești, sau ceva stabil. Și fii atent sau la niște contracte, la o ofertă de muncă, la facturile pe care le ai, la contractul cu distribuitorii de energie electrică și așa mai departe. Fii atent la niște detalii. Este o cheie, cineva îți dă o cheie, cineva îți oferă o șansă. Uite, și voi aveți aici ursulețul, ca și la celălalt grup, incredibil. Poate aveți provocări cu ai voștri copii pe zona de sănătate sau trebuie să vă tratați voi pe voi, să vă uscați lacrimile din copilărie. Voi singuri. Uite, ce interesant. Aici avem două vulpițe. Cineva foarte inteligent. Trebuie să vă mișcați rapid și să fiți foarte inteligenți. Eu iubesc foarte mult vulpile, mie îmi plac maxim. Ca animale, mie îmi plac toate animalele oricum. Sunt foarte atașată de ele, dar îmi plac, au o privire atât de sinceră. Nu știu de ce au avut și-au creat acest mit și acest simbol, că până la urmă toate animalele, dacă sunt sălbatice, manifestă și energie joasă. Dar am văzut niște vulpe absolut senzaționale în niște documentare. Asta înseamnă istețime, înseamnă capacitatea de a te adapta și de a pica în picioare, precum Humpty Dumpty. Și un elefant, ca și la celălalt grup, putere. Dacă cineva îți joacă feste, imediat
îți dai seama și încearcă să nu-i răspunzi cu aceeași monedă. Asta te va face mai puternic. Uite, răspunde mai elevat, pentru că asta va schimba situația și îți va atrage ție sau vei atrage tu lucruri mai bune, se va vindeca ceva, dacă există o ceartă, un conflict, se poate aplana, o discuție, un ton care se schimbă. Avem inițialele T și Q, o destinație nouă, o nouă traiectorie, operațiunea triumf, vei avea un succes, să știi, te miști din loc, te poți mișca. Fie te simți mai bine acum la nivel de sănătate, fie pur și simplu îți schimbi locul. Aici este o deplasare, este o discuție, este străinătate sau o mutare, un concediu, o vacanță, un drum pe care îl faci. Acest drum te bucură foarte mult. Sau este o întoarcere acasă, dar te bucură mult. O zi cu liniște vă doresc tuturor, o zi prin care să manifestați potențialul cel mai bun și să fiți cea mai bună versiune a voastră. Vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez cu drag, pa, pa!